Într-o lume marcată de incertitudini crescânde, cu lanțuri de aprovizionare afectate, prețuri în continuă ascensiune și dezastre naturale tot mai frecvente, pregătirea alimentară a devenit o necesitate esențială. Această abordare nu mai este privită ca o paranoia, ci ca un act de bun simț care poate face diferența în momente critice. Este important să ne gândim la ceea ce am putea avea nevoie în situații de urgență, iar informațiile despre alimentele esențiale pot fi cruciale în Statele Unite. Agenții precum FEMA au adoptat strategii precise pentru a se pregăti în fața crizelor, stocând alimente care să asigure sustenabilitatea și sănătatea populației. Unele dintre aceste produse sunt surprinzător de accesibile și pot fi găsite pe rafturile magazinelor mari, cum ar fi Walmart. Deși unele dintre ele pot părea banale, ele sunt cheia supraviețuirii în vremuri dificile. Acest text va explora câteva dintre cele mai importante alimente de stocat, subliniind beneficiile și durata lor de valabilitate. Astfel vom descoperi cum articolele comune pot reprezenta soluții eficiente în situații critice. Într-o lume marcată de incertitudini, pregătirea alimentară devine din ce în ce mai importantă. Printre alimentele esențiale de stocat, laptele praf cu durată lungă de valabilitate se dovedește a fi un atu valoros. Acesta poate rezista până la 25 de ani dacă este păstrat în condiții optime, utilizând absorbante de oxigen pentru a preveni deteriorarea. Nutrientul său bogat în calciu, proteine și vitamina D îl face indispensabil, mai ales pentru copii și vârstnici care au nevoie de o alimentație echilibrată în vremuri dificile. FEMA, agenția federală responsabilă cu gestionarea situațiilor de urgență, îl include printre primele articole trimise în caz de dezastre, demonstrând astfel importanța acestuia. Carnea conservată, fie că este vorba despre pui, carne de vită sau porc, oferă o altă opțiune valoroasă. Produse precum cele de la Keystone și Le Mans sunt gata preparate și extrem de nutritive. Acestea nu doar că au o durată lungă de valabilitate, dar constituie și surse excelente de proteine și grăsimi necesare în situații în care accesul la refrigerare este limitat. Guvernul american utilizează aceste alimente pe scară largă în rezervele sale de urgență, având în vedere eficiența lor dovedită în asigurarea unei alimentații adecvate. Un alt aliment care merită menționat sunt fructele liofilizate. Acestea sunt obținute printr-un proces care păstrează până la 97% din nutrienții originali, spre deosebire de fructele deshidratate, care pierd din valoarea nutrițională. Cu o durată de valabilitate similară, de până la 25 de ani și o densitate nutrițională ridicată, fructele liofilizate reprezintă o sursă excelentă de antioxidanți, fibre și vitamine. Aceste produse sunt adesea ascunse printre gustările sănătoase din magazine, dar FEMA le stochează cu scopul de a asigura o alimentație diversificată și sănătoasă în vremuri critice. Prin urmare, alimentele precum laptele praf, carnea conservată și fructele liofilizate nu sunt doar opțiuni convenabile, ci pot constitui soluții esențiale pentru supraviețuire în momente dificile. Fiecare dintre aceste produse joacă un rol crucial în menținerea sănătății și bunăstării populației în fața crizelor. Pregătirea alimentară devine astfel nu doar o măsură preventivă, ci un pas necesar pentru a ne asigura că suntem gata să facem față provocărilor viitoare. Într-o eră în care incertitudinea devine norma, este esențial să ne adaptăm și să luăm măsuri proactive pentru a ne asigura supraviețuirea. Alimentele de bază, precum laptele praf, carnea conservată și fructele liofilizate, nu sunt doar produse care pot fi stocate cu ușurință, ci reprezintă fundamentul unei strategii eficiente de pregătire alimentară. Aceste opțiuni accesibile, disponibile pe rafturile supermarketurilor, oferă nu doar sustenabilitate, ci și siguranță nutrițională în fața crizelor. Stocarea acestor alimente este un pas inteligent pe care fiecare dintre noi ar trebui să-l ia în considerare. Nu este vorba doar despre a fi pregătit pentru dezastre naturale sau situații de urgență, ci și despre a ne asigura că avem resursele necesare pentru a ne hrăni familiile în momente dificile. Așadar, integrarea acestor articole în dieta zilnică și în planul nostru de aprovizionare
poate face o diferență semnificativă. Pe măsură ce ne îndreptăm spre un viitor incert, este crucial să rămânem informați și să ne adaptăm strategiile de pregătire. Fiecare alegere pe care o facem în ceea ce privește stocarea alimentelor poate influența nu doar bunăstarea noastră individuală, ci și comunitatea din care facem parte. Pregătirea alimentară devine astfel o responsabilitate comună, iar cunoașterea alimentelor esențiale poate oferi liniște sufletească și siguranță în vremuri de criză. Într-o lume în continuă schimbare, unde provocările economice și climatice devin din ce în ce mai frecvente, importanța pregătirii alimentare nu poate fi subestimată. Pe lângă alimentele esențiale deja menționate, există o varietate de produse care pot fi incluse în stocurile de urgență, fiecare având propriile beneficii nutriționale și durată de valabilitate. Un alt aliment de bază care merită menționat este orezul. Orezul alb în special are o durată de valabilitate de până la 30 de ani, dacă este păstrat corect într-un mediu uscat și răcoros. Este un aliment versatil, care poate fi utilizat în numeroase rețete și poate fi combinat cu diverse surse de proteine, cum ar fi leguminoasele sau carnea conservată. De asemenea, orezul brun, deși are o durată de valabilitate mai scurtă, oferă o cantitate mai mare de fibre și nutrienți. Fasolea este un alt element esențial pentru orice rezervă alimentară. Aceasta este bogată în proteine și fibre, având o durată de valabilitate care variază între 5 și 10 ani, în funcție de tipul acesteia și condițiile de stocare. Fasolea conservată este o opțiune excelentă, fiind gata pentru consum imediat și având un conținut nutritiv ridicat. Diverse tipuri de fasole, precum fasolea neagră, fasolea roșie sau năutul, pot aduce o diversitate de gusturi și beneficii nutriționale. O altă categorie importantă este cea a cerealelor integrale. Quinoa și ovăzul sunt alegeri excelente datorită profilului lor nutrițional bogat. Quinoa este un aliment complet, conținând toți cei 9 aminoacizi esențiali necesari organismului uman. Aceasta are o durată de valabilitate de aproximativ 2-3 ani dacă este depozitată corect. Ovăzul, pe de altă parte, este cunoscut pentru capacitatea sa de a oferi energie pe termen lung și poate fi transformat în diverse preparate delicioase. Pe lângă aceste alimente de bază, condimentele și ierburile aromatice nu trebuie neglijate. Acestea nu doar că îmbunătățesc gustul preparatelor culinare, dar au și proprietăți antioxidante și antiinflamatorii. Stocarea unor condimente precum sare, piper, usturoi granulat sau ierburi uscate poate transforma mesele simple în preparate gourmet, chiar și în cele mai dificile momente. De asemenea, este esențial să luăm în considerare sursele alternative de grăsimi sănătoase. Uleiurile vegetale rafinate sau uleiul de măsline pot avea o durată lungă de valabilitate, dacă sunt păstrate într-un loc întunecat și răcoros. Acestea sunt cruciale pentru gătit și pentru aportul zilnic de acizi grași esențiali. De exemplu, uleiul de cocos are o stabilitate extraordinară la temperaturi ridicate și se poate păstra timp îndelungat fără a se deteriora. În plus, față de produsele menționate anterior, suplimentele alimentare pot juca un rol crucial. În pregătirea alimentară, vitaminele și mineralele sunt esențiale pentru menținerea sănătății generale a organismului. Suplimentele care conțin vitamina C, vitamina D sau zinc pot ajuta la întărirea sistemului imunitar și la prevenirea deficiențelor nutriționale în perioadele dificile. Un aspect important al pregătirii alimentare este planificarea meselor. Organizarea unui plan alimentar care să includă toate aceste elemente va facilita utilizarea eficientă a resurselor disponibile. Cunoașterea modului în care să combinăm alimentele pentru a crea mese echilibrate din punct de vedere nutrițional va asigura nu doar supraviețuirea, ci și o bunăstare generală. De asemenea, educarea familiei cu privire la importanța pregătirii alimentare este vitală. Implicarea tuturor membrilor familiei în procesul de aprovizionare poate transforma această activitate într-o oportunitate educativă și distractivă. Împreună pot explora rețete noi folosind ingredientele stocate sau pot discuta despre strategii eficiente pentru a face față situațiilor neprevăzute. În concluzie,
Pregătirea alimentară nu reprezintă doar acumularea unor produse pe termen lung. Este un proces complex care implică cunoaștere, planificare și adaptabilitate. Într-o lume caracterizată prin incertitudine și instabilitate economică, adoptarea unor practici eficiente de stocare a alimentelor devine esențială pentru a asigura nu doar supraviețuirea fizică, ci și bunăstarea mentală a fiecărei persoane. Prin urmare, investiția timpului și resurselor în crearea unei rezerve alimentare bine gândite este una dintre cele mai inteligente decizii pe care le putem lua pentru viitorul nostru. Într-o lume în care provocările economice și climatice devin din ce în ce mai frecvente, importanța pregătirii alimentare nu poate fi subestimată. Este esențial să ne asigurăm că avem resursele necesare pentru a face față situațiilor dificile, iar o bună planificare a stocurilor de alimente poate face diferența între supraviețuire și dificultăți majore. Pe lângă alimentele esențiale deja menționate, cum ar fi laptele praf, carnea conservată și fructele liofilizate, este important să explorăm o varietate de alte produse care pot îmbunătăți rezerva noastră de alimente. De exemplu, cerealele integrale precum quinoa, ovăzul și orzul sunt opțiuni excelente datorită profilului lor nutrițional bogat. Acestea nu doar că oferă energie pe termen lung, dar contribuie și la sănătatea digestivă prin conținutul lor ridicat de fibre. Quinoa, un superaliment recunoscut la nivel mondial, este o sursă completă de proteine, conținând toți cei 9 aminoacizi esențiali necesari organismului uman. Acest aliment are o durată de valabilitate de aproximativ 2-3 ani, ceea ce îl face o alegere excelentă pentru stocare. În plus, este versatil și poate fi folosit în salate, supe sau ca garnitură. Ovăzul este o altă opțiune valoroasă, fiind cunoscut pentru proprietățile sale energizante. Poate fi consumat sub formă de terci sau utilizat în diverse rețete de coacere. Un alt aliment de bază care merită menționat este orezul. Orezul alb are o durată de valabilitate impresionantă de până la 30 de ani dacă este păstrat într-un mediu uscat și răcoros. Este un ingredient versatil care poate fi utilizat într-o varietate de preparate culinare, de la supe și tocănițe până la pilafuri și salate. Orezul brun, pe de altă parte, oferă o cantitate mai mare de nutrienți și fibre, fiind ideal pentru cei care caută o opțiune mai sănătoasă. Fasolea reprezintă un alt element esențial în orice rezervă alimentară. Bogată în proteine și fibre, aceasta are o durată de valabilitate variabilă între 5 și 10 ani, în funcție de tipul acesteia și condițiile de stocare. Fasolea conservată este extrem de practică, având un conținut nutritiv ridicat și fiind gata pentru consum imediat. Diversitatea tipurilor de fasole disponibile, cum ar fi fasolea neagră, fasolea roșie sau năutul, aduce nu doar varietate gustativă, ci și beneficii nutriționale semnificative. Pentru a îmbogăți mesele din rezervele noastre alimentare, este important să nu uităm de condimentele și ierburile aromatice. Acestea nu doar că îmbunătățesc gustul preparatelor culinare, dar au și proprietăți antioxidante și antiinflamatorii. Stocarea unor condimente precum sare, piper, usturoi granulat sau ierburi uscate poate transforma mesele simple în preparate gourmet, chiar și în cele mai dificile momente. De asemenea, sursele alternative de grăsimi sănătoase joacă un rol crucial în pregătirea alimentară. Uleiurile vegetale rafinate sau uleiul de măsline au o durată lungă de valabilitate dacă sunt păstrate într-un loc întunecat și răcoros. Aceste grăsimi sunt esențiale pentru gătit și aportul zilnic de acizi grași esențiali. Uleiul de cocos se remarcă prin stabilitatea sa extraordinară la temperaturi ridicate și se poate păstra timp îndelungat, fără a se deteriora. Pe lângă produsele menționate anterior, suplimentele alimentare pot juca un rol crucial în pregătirea alimentară. Vitaminele și mineralele sunt esențiale pentru menținerea sănătății generale a organismului. Suplimentele care conțin vitamina C, vitamina D sau zinc pot ajuta la întărirea sistemului imunitar și la prevenirea deficiențelor nutriționale în perioadele dificile. Un alt aspect important al pregătirii alimentare este planificarea meselor.
Organizarea unui plan alimentar care să includă toate aceste elemente va facilita utilizarea eficientă a resurselor disponibile. Cunoașterea modului în care să combinăm alimentele pentru a crea mese echilibrate din punct de vedere nutrițional va asigura nu doar supraviețuirea, ci și o bunăstare generală. Educația familiei cu privire la importanța pregătirii alimentare este vitală. Implicarea tuturor membrilor familiei în procesul de aprovizionare poate transforma această activitate într-o oportunitate educativă și distractivă. Împreună pot explora rețete noi folosind ingredientele stocate sau pot discuta despre strategii eficiente pentru a face față situațiilor neprevăzute. Un alt aspect semnificativ al pregării alimentare este diversificarea surselor proteice. Pe lângă carnea conservată și fasolea menționată anterior, oul praf reprezintă o alternativă excelentă pentru a asigura aportul necesar de proteine fără a necesita refrigerare. Oul praf are o durată lungă de valabilitate și poate fi utilizat în diverse preparate culinare sau chiar ca ingredient principal în anumite rețete. Stocarea cerealelor integrale precum grâul integral sau secară poate aduce beneficii nutriționale importante datorită fibrelor pe care le conțin. Aceste cereale pot fi folosite pentru a prepara pâine sau alte produse din făină integrală care contribuie la o dietă sănătoasă. Pe lângă alimentele solide, hidratarea este esențială într-o situație critică. Este important să avem acces la apă potabilă suficientă. Astfel, includerea unor tablete purificatoare sau filtre portabile poate fi extrem de utilă în cazurile în care sursele tradiționale sunt compromise. În plus, față de toate acestea, trebuie să ne gândim la modul în care putem gestiona resursele pe termen lung. În acest sens, cultivarea unor legume în propria grădină poate reprezenta o soluție sustenabilă pentru asigurarea unei surse constante de hrană proaspătă. Multe legume pot fi ușor cultivate chiar și în spații mici sau balcoane folosind ghivece sau jardiniere. Astfel, pregătirea alimentară se transformă într-un proces complex care implică cunoaștere, planificare strategică și adaptabilitate continuă la nevoile noastre specifice. Această abordare holistică nu doar că ne ajută să fim mai bine pregătiți în fața crizelor neașteptate, dar contribuie și la crearea unui stil de viață mai sănătos și sustenabil. Pe măsură ce ne îndreptăm spre un viitor incert, rămânerea informațiilor actualizate despre tendințele din domeniul agriculturii urbane sau metodele inovatoare de conservare a alimentelor va asigura continuitatea resurselor noastre pe termen lung. Așadar, investind timp și efort în educația personală și familială cu privire la importanța pregătirii alimentare, putem crea nu doar un mediu sigur pentru noi înșine, ci și pentru comunitatea noastră mai largă. Această responsabilitate comună va contribui la dezvoltarea unei societăți mai rezistente și mai unite în fața oricăror provocări viitoare. Prin urmare, fiecare alegere pe care o facem astăzi în ceea ce privește stocarea alimentelor și organizarea resurselor poate influența nu doar bunăstarea noastră individuală, ci și viitorul comunităților din care facem parte. Pregătirea alimentară devine astfel o prioritate esențială, care merită toată atenția noastră. Într-o eră caracterizată de instabilitate climatică și economică, pregătirea alimentară devine o prioritate nu doar individuală, ci și colectivă. Fiecare dintre noi are responsabilitatea de a ne asigura că suntem bine pregătiți pentru eventuale crize, iar acest lucru implică nu doar stocarea alimentelor esențiale, ci și educarea comunității în privința importanței unei alimentații sănătoase și sustenabile. Pentru a extinde rezervele alimentare, este vital să ne gândim la alimentele care pot fi cultivate acasă sau în comunitate. Grădinile urbane au devenit tot mai populare, iar cultivarea legumelor precum roșiile, morcovii, ardeii sau salata poate oferi nu doar hrană proaspătă, ci și un sentiment de împlinire și autosuficiență. Aceste plante nu necesită mult spațiu și pot fi cultivate cu ușurință în ghivece sau jardiniere pe balcoane sau terase. De asemenea, plantele perene sunt o alegere excelentă pentru grădinile de acasă. De exemplu, ierburi aromatice precum busuiocul, mărarul, pătrunjelul
sau oregano nu numai că adaugă savoare mâncărurilor, dar sunt și ușor de întreținut. Acestea pot fi folosite proaspete sau uscate, oferind un plus de nutrienți preparatelor culinare. În plus, cultivarea plantelor medicinale, cum ar fi mușețelul sau mentă, poate aduce beneficii suplimentare pentru sănătate. Un alt aspect important al pregătirii alimentare este conștientizarea despre sezonul produselor. Cumpărarea alimentelor de sezon nu doar că sprijină agricultura locală, dar contribuie și la economisirea banilor. Fructele și legumele de sezon sunt adesea mai gustoase și mai nutritive, având o amprentă ecologică mai mică datorită transportului redus. De exemplu, în timpul verii, produsele precum piersicile, cireșele și roșiile sunt la apogeul lor, iar achiziționarea acestora din piețe locale poate face o diferență semnificativă. În plus, față de produse proaspete, conservarea alimentelor este o abilitate valoroasă. Tehnici precum murarea, fermentarea sau congelarea pot ajuta la prelungirea duratei de viață a alimentelor. De exemplu, legumele pot fi conservate prin murare cu sare sau oțet, oferind nu doar o alternativă delicioasă în afara sezonului, dar și beneficii probiotice pentru sănătate. Fermentarea laptelui în iaurt este o altă metodă excelentă de a obține un produs sănătos care poate fi utilizat în diverse preparate. Gândirea creativă în ceea ce privește utilizarea resturilor alimentare joacă un rol important în reducerea risipei. Multe dintre resturile care ajung la gunoi pot fi folosite pentru a crea supe bogate sau piureuri. De exemplu, coaja de legume poate fi utilizată pentru a prepara un fond delicios care va îmbunătăți aroma oricărei mese. De asemenea, semințele de fructe pot fi replantează pentru a genera noi plante. Pe lângă acestea, educația financiară este crucială pentru a ne asigura că bugetul dedicat aprovizionării este gestionat eficient. Planificarea meselor săptămânale poate ajuta la evitarea achizițiilor impulsive și la reducerea risipei alimentare. Fiecare masă planificată poate contribui la crearea unui meniu echilibrat din punct de vedere nutrițional. De asemenea, colaborează cu vecinii pentru a organiza grupuri de cumpărături comune poate conduce la economii considerabile. Achiziționarea produselor în vrac reduce costurile pe termen lung și oferă oportunitatea de a împărți resursele cu cei din jurul nostru. Această practică nu doar că întărește comunitatea, dar promovează și un stil de viață colaborativ. Investiția în educația culinară este esențială pentru a îmbunătăți abilitățile noastre în bucătărie. Cursurile online sau atelierele locale pot oferi informații valoroase despre gătit sănătos și despre utilizarea ingredientelor stocate într-un mod creativ. În plus, participarea la astfel de activități poate crea legături puternice între membrii comunității care împărtășesc aceleași interese. Astfel, alegerea unui stil de viață bazat pe pregătire alimentară devine un angajament față de sine și față de cei dragi. Acest proces nu trebuie să fie perceput ca o povară. Dimpotrivă, el poate deveni o activitate plină de satisfacție care contribuie la bunăstarea generală a familiei și comunității noastre. În plus, față de toate aceste strategii practice, dezvoltarea unei mentalități pozitive față de provocările viitoare este esențială. A accepta incertitudinea ca parte integrantă a vieții ne poate ajuta să fim mai rezilienți în fața dificultăților. Pregătirea alimentară este un pas important către această reziliență. Ea ne oferă nu doar securitate fizică prin hrana disponibilă, ci și liniște sufletească știind că suntem capabili să facem față oricărei situații. De asemenea, implicarea copiilor în procesul de aprovizionare și gătit poate avea un impact profund asupra atitudinilor față de hrană și sustenabilitate. Educația timpurie despre importanța alegerilor alimentare sănătoase va forma adulți responsabili care vor continua să pună accent pe preparatele nutritive și sustenabile în viitor. Pregătirea alimentară se dovedește a fi un proces complex, dar extrem de valoros care implică mult mai mult decât simpla acumularea unor produse pe termen lung. Este vorba despre construirea unei fundații solide pentru sănătatea noastră fizică și mentală, într-o lume din ce în ce mai imprevizibilă. Așadar, fiecare pas pe care îl facem astăzi în direcția pregătirii alimentare va avea un impact durabil asupra viitorului nostru și al celor din jurul nostru. Crearea unui mediu sigur și sustenabil
va contribui nu doar la bunăstarea individuală, ci și la dezvoltarea unei comunități unite și rezistente în fața provocărilor viitoare. Fiecare dintre noi are capacitatea și responsabilitatea să contribuie la acest demers colectiv. Prin urmare, dedicând timp și efort pentru a implementa aceste strategii, putem transforma viitorul nostru într-unul mai sigur și mai prosper pentru toți cei implicați. Astfel, pregătirea alimentară devine nu doar o necesitate personală, ci și o misiune comună ce merită toată atenția noastră. În concluzie, pregătirea alimentară se dovedește a fi o componentă esențială a vieții moderne, oferind nu doar securitate în fața crizelor, ci și oportunitatea de a construi comunități mai unite și mai reziliente, prin stocarea unor alimente esențiale, cultivarea propriilor legume și educarea celor din jur despre importanța unei alimentații sănătoase. Ne asumăm responsabilitatea de a ne proteja pe noi înșine și pe cei dragi. Această abordare proactivă nu doar că ne ajută să facem față provocărilor imprevizibile, dar contribuie și la crearea unui mediu sustenabil pentru generațiile viitoare. Astfel, fiecare alegere pe care o facem astăzi în ceea ce privește aprovizionarea cu alimente poate avea un impact durabil asupra sănătății noastre și a comunității din care facem parte, transformând pregătirea alimentară într-un angajament valoros pentru un viitor mai sigur.